Hip Hop International Olanda. Aici a început sezonul pentru jurizare pe 2026. A fost extraordinar de frumos. De ce? Pentru că m-am dus exact la 10 ani de aniversare de Hip Hop International Netherlands. Marian, directoarea de acolo, cum îmi place mie să-i spun Diamond, pentru că a pornit totul, îmi amintesc, în 2017, cred că am fost head acolo, și am văzut cât de mult a evoluat, adică atât concursul în sine, dar și comunitatea, pentru că au înțeles exact ceea ce este Hip Hop International. Adică locul în care cu adevărat dacă câștigi, poți să-ți iei un spot din perspectiva trupelor de dans la masa rotundă a dansatorilor de top. De ce? Pentru că este foarte simplu. Hip Hop International este o competiție care îți oferă absolut tot ceea ce înseamnă de la baza culturii. Adică regulamentul nu este făcut doar ca să fie făcut să te afli în ciorbă peste niște criterii care pur și simplu treci prin ele. Nu, a fost conceput exact din cultura de hip-hop, pe latura de hip-hop dancer. În altă ordine de idei, dacă vorbim despre Olanda, mi-a plăcut extraordinar de mult pentru că în anul ăsta am văzut pasiunea pe care a avut-o Marian cu Iron Ian, știe despre ce vorbesc, omul care stă în spate la calculator acolo și face ca lucrurile să funcționeze. Au avut un LED extraordinar de mare pe scenă, dansatorii au fost la un nivel extraordinar de bun, DJ-ul nu mai zic, senzațional, MC-ul senzațional, toate lucrurile au fost super conectate. Lucrurile astea s-au întâmplat pe parcurs în perspectiva asta pentru că în ani s-a închegat acest lucru. Mie mi-a plăcut foarte mult în Olanda pentru că a fost și prima oară când am mers cu familia, cu Elvira și cu Lucia. Hai, tati, să mergem. The energy. You know that. Suntem în lift. Cum a fost ziua voastră? A fost bine. Ești bine? V-ați distrat? Tati, ai dormit? Unde ai dormit? Cu mami ai dormit? Și eu am lucrat. Ca să mergem să ne plimbăm. Hai, tati, să ieși. Haide! Haide! Frank, how do you feel? I feel I have to feed my body. My body. I have to feed my body. Okay. But It was a great day. I'm alive. Hi, are you Still alive. still alive? Yeah. Alina, how do you feel? I feel very good. Very good. Yes. 100%. Enjoy the day. You enjoy it? You like it? Yes, yes. And the dance after. The after party. Okay, Okay. we have here. We have here the diamonds. Say hello to Romanian people. Many people. Yes, this is the diamond from Netherlands. And this is the Iron Ian. Iron Ian who see everything. Yes. Iron. HHR genius. Yes, and the head judge. I'm proud of you. This girl is killing. My name My name is Vitor Capes. Victor Capes. The most beautiful girl on the table. I grew up. Unde m-am bucurat enorm de mult ca fata mea și soția mea să mă vadă la treabă, dar în același timp am îmbinat utilul cu plăcutul. Ceea ce înseamnă Hip Hop International este extraordinar pentru că unește. De exemplu, mie mi-a adus o familie, o soție de pe un alt continent, mi-a adus situația în care am reușit într-un mod deosebit să avem un copil extraordinar de frumos și să fim mândri de el, dar nu este vorba doar despre o competiție, este vorba despre
un loc unde cu adevărat ești recunoscut pentru valoarea pe care tu o ai. Mi s-a demonstrat foarte mult pe parcursul anilor pentru că ești mai apreciat în afară decât la tine în țară. Daddy! Daddy! Dar place. Zoria Tati! Iubita mea, ți-a plăcut tati? Ți-a plăcut iubita mea? Ia Meg, Meg. Mi-a plăcut enorm de mult pentru că au dansat, s-au distrat. În momentul în care m-am dus să pun medaliile pe cap dansatorilor a fost extraordinar de frumos. Tot închegat, organizarea senzațională, de la felul cum am fost tratați la hotel, de la felul cum ne-a luat cu taxiul din Eindhoven când am aterizat prima oară, pentru că zborul nostru la 4 dimineața a trebuit să plecăm pentru că la ora 6:30 aveam zborul către Eindhoven. Am reușit să o trezim pe Lucia, ca niciodată n-a dormit în zborul ăla, ne-am jucat tati-tati, mami-mami, mami dormea, tati stătea cu ea, se ducea la mami, dormea tati puțin, a fost frumos, dar m-am bucurat foarte mult că era vorba despre familie. În schimb, în momentul în care am ajuns, ne-am luat cu taxiul. Partea frumoasă a fost că persoana care ne-a dus, care conducea taxiul, era româncă, din Botoșani. Am avut o discuție interesantă, frumoasă și s-a întâmplat într-un moment extraordinar de frumos, pentru că am povestit cât de multe lucruri se întâmplă în Olanda, situația financiară din Olanda, situația din România. Mi-am dat seama că pot să compar anumite lucruri și pot să fac anumite lucruri astfel încât să mă bucur de toată situația asta. Tot ce este frumos și îmi place, în primul campionat din acest sezon, în care am văzut devotamentul directoarei, organizației și susținerea care exista pentru această comunitate de dans din Olanda. Trupele au evoluat fantastic, dansatorii s-au susținut, a fost ca o petrecere. Am mai văzut lucrul ăsta în trecut în Portugalia, dar 2026, 10 ani de aniversare, unde Marian s-a implicat atât de mult cu Ian, cu Leslie și cu toată echipa care a fost acolo, vreau să spun că a fost extraordinar. Apropo de Leslie, m-am bucurat foarte mult pentru că a fost prima ei parte de head judge și a făcut-o nu bine, foarte bine. Ea știe ce s-a întâmplat acolo, mi-a plăcut că a managerit foarte bine lucrul ăsta și am fost onorat să fiu parte din această evoluție a ei, pentru că o cunosc de foarte mult timp și știu cât de serioasă este și cât de mult lucrează pentru acest punct al juratului și al head judge-ului. Olanda. N-am decât să spun felicitări, Diamond, ai șlefuit foarte bine comunitatea. S-a demonstrat că inclusiv trupele care au fost de acolo câștigători au ajuns în finalele campionatului mondial. Văd că vin trupe din spate care s-au ambiționat să treacă peste cei care au ajuns în campionatul mondial. Îmi doresc ca cei care au fost acolo să-și susțină mai departe aceste lucruri, pentru că dansul evoluează de fiecare dată, iar în același timp cu evoluția lui și noi evoluăm. Olanda a fost senzațională. DJ-ul, muzica pe care a pus-o, petrecerea care a existat acolo, a fost de vis. Și după ce am terminat, bineînțeles, am plecat dimineața în jur de ora 12 spre Eindhoven, unde m-am bucurat foarte mult de 2 zile cu Elvira și cu Lucia. M-am bucurat pentru că am putut să le cunosc mai bine decât le cunoșteam. M-am bucurat să văd bucuria și fericirea copilului nostru, discuțiile pe care le-am cu soția mea, constructive, tot timpul constructive, pentru că sunt lucruri care ne sudează și care ne pun într-o poziție de a înțelege ce suntem noi pentru Lucia. Ne-am bucurat de mâncarea indiană pentru moment, cât am stat la restaurant, pentru că seara nu m-am mai bucurat atât de mult în cazul meu. Ele au dormit, n-a fost nicio problemă, dar pentru mine a fost puțin spicy. A doua zi am mers în centrul vechi, unde în Eindhoven am văzut aproximativ același lucru pe care l-am văzut și în Belgia, pe care l-am văzut și în România. Sunt oarecum niște lucruri comune, dar în schimb mi-a plăcut foarte mult pentru că erau foarte bine aranjate. Oamenii de acolo se plimbau, se bucurau, erau veseli. Nu am simțit atât de multă presiune și tensiune, cum personal sunt asumat în ceea ce spun. La noi în țară o simt din perspectiva politică, din perspectiva situațiilor care se întâmplă, de scumpiri și lucrurilor de gen.
Dar asta trăim noi, trebuie să ne descurcăm așa cum suntem cu ele și să ne bucurăm de ceea ce facem. În schimb, au fost 2 zile care mi-au dat oportunitatea să mă relaxez, pentru că acum suntem în nou studio unde la ora actuală căutăm să construim și să ne punem la punct, trebuie să rezolvăm situațiile pe care le avem în casă, pentru că orice problemă are o soluție, numai că trebuie să muncești pentru ea și să o înțelegi. În concluzie, Olanda a fost un start extraordinar. Mă bucur enorm de mult pentru că am făcut-o și tocmai de asta, probabil că ați observat că este alt format de vlogging. Am vrut să încerc ceva diferit în sezonul 3 pentru că The Road Vlog a început și va urma cu siguranță și va avea momente extraordinare. Așa că țineți aproape. Dar până atunci nu uitați un lucru. Accesați paulgheorghe.ro pentru că o să vedeți acolo primul curs pe care l-am deschis de mentorship pentru directori, dansatori, coregrafi, oameni care vor să înțeleagă cum să-și negocieze prețurile față de producători, artiști și lucruri care se întâmplă. Ceea ce ești tu ca antrenor și în momentele alea când te duci acasă și nimeni nu te apreciază, dar trebuie să știi cum să te ridici de fiecare dată. Intrați pe pagina aia, răsfoiți-o pe site-ul paulgheorghe.ro și o să vedeți câte lucruri se pot întâmpla acolo. Și dacă vreți să evoluați, vă pot share-ui din ceea ce eu fac la nivel internațional, pentru că de asta suntem în punctul în care trebuie să ne ajutăm reciproc și în aceeași măsură să construim reciproc. Pentru că România are nevoie de o schimbare, iar schimbarea asta trebuie să vină de la fiecare dintre noi. Iar primul pas pe care eu am vrut să-l fac este că trebuie să faci față bullying-ului, să știi despre ce este vorba. Eu am trecut prin acest proces, nu m-a afectat absolut nimic, decât mulțumesc celor care au făcut această promovare, pentru că, da, nu au trebuit să plătesc bani. Și dacă vreți să fiți deștepți și să înțelegeți ce aveți de făcut, accesați site-ul, intrați în contact și cu siguranță vom găsi soluțiile necesare ca să fiți mai puternici decât ați fost vreodată. Pentru că doar voi trebuie să aveți încredere în voi. Nu aveți nevoie de gura lui. Până atunci, vă spun la revedere și ne vedem la următorul episod din sezonul 3 de Road Vlog.